Astăzi m-am gândit să vă prezint un alt element interesant și anume manganul. Este un element metalic destul de reactiv care nu seamănă cu nimic din ce am văzut până acum. Spre deosebire de alte metale tranziționale, manganul nu este ductil și nici maleabil, în schimb se prezintă sub forma acestor bucăți cu spărtură neregulată, fiind rigide și casante. Pentru a studia proprietățile chimice ale metalului, mi-am ales ca reactiv acidul sulfuric concentrat, care după cum vedeți reacționează destul de greu datorită pasivării manganului. Dacă diluăm acidul cu apă, turnând o picătură cu picătură, vom observa o încălzire foarte puternică a acestuia datorită reacției exoterme. Soluția se poate încinge peste temperatura de fierbere a apei, degajând vapori corozivi de acid sulfuric. Cât despre mangan, acesta reacționează viguros cu vitriolul, formând hidrogenul gazos, care este pus în evidență cu un chibrit aprins, iar sărurile de mangan sunt roz.